Salutări tuturor, sunt Andrei alături de Facțiunea Anonymous și Facțiunea Anonymous J și bine v-am regăsit, oameni buni, la un nou episod dintre noastră de Factions aici pe serverul nostru play.minecraft.news.românia.ro și în acest episod, oameni buni, nu știu ce o să facem, o să prezentăm la început noua noastră bază minunată și mirobolantă pentru care am muncit foarte mult off camera, toată lumea poate spune asta. Salut, eu sunt Tudor. Și s-a întors Tudorica, oameni buni. Unde este Tudorica? Tudorica, unde ești? Cameră, du-te. Unde ești? Unde? Mi-am făcut camera eu cu Gio, că noi suntem frații. Nu v-ați luat cu camera? Unde sunteți, mă? Vino, mă, sus și vezi camera. Eu-l văd pe Geo. Nu știu unde e Tudorica. Camera lui Tormento Voider, nu. Geo Tudor. Oh my god, e un Stark. What the fuck, Tudorica e... Ok, deci Tudorica e aici sus, bine, oameni buni. Nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem foarte multe like-uri dacă mă susțineți și dacă vreți să apară cât mai multe episoade în această seară, trebuie să schimbăm baza pentru că un grad a abuzat de o comandă și anume FU, nu FU, pardon, de la de Huiz. Și a văzut coordonatele unde sunt eu, gradul a primit remove plus ban, deci nu o să mai fie probleme, dar am mutat baza că oricum deja se aflase și bine, suntem undeva acum la mama naibii, de aceea am pus și acel banner să nu mai vedeți coordonate și hai să prezentăm și noi puțin tel baza. Bă, Netherworld-ul ăsta nu era aici acum 10 minute, ești nebun? Dacă vă zic eu coordonatele sunt... Gay. Deci bă, arată super fain bază, scrie aici reguli, nu grifați, nu dați pe accept, nu puneți foc. Ok, mă duc să Regulile trebuie să fie respectate. Arondro Gamer. Ia spargeți voi toate semnele astea, că cred că oricine, spargeți toate semnele, oricine știa. Ia uite cum au venit tari. Stai că dacă spargem ne dai fie Hero Gamer. Tudorica, bă, da chiar, deci fii Andrei, hai să-i facem ritualul de bine de revenire lui Tudorica. Tudorica ce face, ieșit? Ritualul e efectiv și după sărim pe el și dăm toți un punct. Te auzi în ce, Geo? Eu? Da, te auzi în ce, Geo? Nu. Deci ca AFK room, deci avem aici niște AFK room-uri, avem aici niște cufere cu o grămadă de quartz din câte văd eu. Bă, hai să mergem noi în Nether, ce părere aveți? Ia aici portalul. Bine? Stai mă un pic, ce-ai zis? Bine acum? Andrei, Da, îmi dai moderator înapoi? nu? Ia aici Ba portalul. da. Deci aș face asta. dai. Taci mă că tu nu mergi. Da, bun, hai să vedem și camerele. Gata, Eu, le-am la făcut mine, toate. la mine. Deci au făcut ăștia, frate, deci zici că aveam noi nevoie de camere Păi eu suplimentare. aveam nevoie, că n-am de unde să mănânc. Ei, nu. Deci, come on! Deci Tudorica, numai camera, Uite, deci fii camera atent. lui Tudorica e cea mai șmecheră, deci A mea, se și a mea. potrivește. Aici, A, Uite, se uite cum se potrivește folosește pentru pe aia. Geo. Geo, uite cum se folosește, te pui Vino la aici. slow. Doar eu aud vocea aia care cântă? Oh my god. Oare intra Sabina? Cine dracu face așa? Timea. Nu eu. Cine dracu face? Cine are vocea aia? What the fuck? Ăsta e star. E fată sau băiat? Ce se întâmplă? Nu pe bune, e fată sau Bă, băiat? serios, e pasă să... Ăsta e băiat, dar... Travestit. Bă, sunteți, doamne. Deci oameni buni, nu știu ce se întâmplă, dar se întâmplă ceva. Bă, hai să grifăm toată baza, ne atacă fan. Hai să mergem în Nether, serios acum. Uite aici portalul. Bă, și fraților, deci au văzut anumite persoane, frate, că aveam aici niște săbi stacate, Chica Game. Mă, nu, dacă dai kit start, uite, acum am 2 săbice cu 6 săbi aici. Fii atent cum o să am eu 7 kit start, 7 săbi stacate. 7 săbi stacate, mai dăm o dată kit start, 8 săbi stacate. Deci nu, stați liniștiți, nu e din game mode. Dacă aveam eu game mode, dacă mai eram full protection cu 7 seturi în Ender și Ender chest, nu e absolut gol. Cine a spart baza aici? Am ceva fier aici. mâncare. Da, bun, hai, light it up. Hai să mergem în Nether, boys. Unde e Girls. Nether? Unde e Nether? Aici. L-am... Ce întrebare, mamă, deci când ne ducem noi în Nether, frate, zici că vin otomanii pe serverul. stage. Au, de ce? De ce mor? Ce oameni. Ce se întâmplă? Nu știu la careva de meci. Să ne noi spawnul din Nether, pentru că n-am fost absolut deloc în Nether acum. Că suntem. Eu mă duc să iau quartz la sfală. Mamă, cât suntem, dar ar dracii să vină vreunul să dea de noi acum, ești nebun că sare. Ne bate pe toți. Suntem mai mulți decât Pitman în Nether. Ești nebun că, păi cât suntem? Hai să Evlis. batem pig. Suntem 19, numai de la Anonymous și sunt sigur că sunt și... E sigur număr dacă mă Deci, rog. care erau șansele să cadă fix aici, frate? Care erau șansele să arunce fix acolo? Săracul Voider. Fratele, La. Haide, veniți toți după mine, da? O să dau secret. Am dat disconnect. N-au nimic dacă vorbesc de aici, să știți și voi. Acum vorbim. Trei mere roșii. Nu vreau mere roșii. Wow, Vrei mere pe? Nu vreau nici... Vreau mereu. Cum Ba da, vreau mereu pe care... Fii atent, vă arunc chestii ca cadou. Las ca cadouri. Cine vrea multe cadouri? Le puteți vinde la show, mă, nu fiți fraieri. Gata, bam, las pickaxe-uri. Singurul Gata. flyer de Geo. Tudorica, da chiar, Tudorica, vină un pic aici la noi. Te pe here, Tudor Tudorica. for the win. Tudorica, Da. dacă comentezi te mai bag în conte.
Oh. Nu mai face așa că îți dau mare Sabina- bani pe server și e se Sabina rezolvă în easy confort. peasy. Prima. Gata, nimeni De ce mi-ai nu adus poate aici? să spune ce unde când. E Ce? Sabina în confort. Băi, eu nu înțeleg, deci se aude ceva din spate, ceva de gen Alo, da? Sile, tu Și ești zici că e Sile. Zile. Prezinți eu de coarță. tormentă, deci mă joc sau. Gândiți-vă Stai, că sunt eu. vorbește, taci, mai zi ceva. Sunt Time Star, a.k.a. Kyle the Star. A, ești time star. Păi de ce vorbești așa? Ești fantastic. Poate că e băiat. Nu, de ce vorbești așa, mă refer de la 7 km de microfon, te auzi din... Am, gen, am microfonul de la laptop și efectiv... Nu, microfonul laptopului. Adică, Oh. aoleu. Oh. Pe care e laptop? Lecții de română. Microfonul pe care laptopului. Așa. Voiam. Bă, de ce atât de multă lavă aici, frate? Că trebuie să... Ei, na. E un helper cu numele Ia. Ogiții, vreau A, să mai dau... era un hacker cu numele Mujer. Știți că o să trebuiască... Guess și... Motherfucker! Omorâți guest-ul cu propriul obuz, vă rog. Obuz? Andrei, vrei MRP? Da. Dar de ce mie nu-mi dai și eu, Andrei? Dați mă cu prop, dați în fireball-ul ăla și... Bitch ass nigga, full, go! Andrei, ia Ce? merele astea. Dar aruncați Uite-te. pe mine, dați-vă de lângă mine. Uite cum stau toți și dau în bulgăre de Da, la mere bulgăre, roșii. doamne. Păi eu nu vreau mere roșii, vreau mere pe de câte ori. Am eu o ped, acceptă. Ce să accept? Ăsta e, fii Așa. Brezește-te pe la altcineva. Deci nu am bătaie de la un chef, ești nebunit? Uite, spate, care? spate. Bă, dar n-aveți arc? Am eu arc, cu o săgeată. Ia uite. Am arc. Andrei, Deci, spate, one- spate. One bullet. Clutch Meister. Deci dacă se mai apropie cineva la un metru de mine primește bani. Sunt cu comanda pregătită. Dar nici că eu nu mă Bă, dar zici că sunteți disperați, frate, să mor eu, deci vreau să iau niște iteme, vin 50 lipiți de mine, frate, serios, chiar nu v-ați săturat să fiți așa de De-aia n-am venit Greu. după. a pain in the ass, frate, Calici. ce fac, man, come on, vreau și eu să, ceva, normal. Andrei, când pui sticluțe? Nu o să pun niciodată Nu sticluțe. văd nimic. Au. Uite, și tu, cine face scara aici? Cine m-a acoperit? Andrei, Ce? Andrei, de când ai Iarăși scos, am... Da, mă, iarăși am Am venit. 2 inimi jumate. A? Nu mor. de când ai scos sticluțele, a început lumea să joace cu X-Ray. Wow. Deci că dinainte nu jucau. Nu, și Mai ce Erau mult. banii, băi. Scuze, A, deci ai experiență cu astea, a? Da, Da. se pricepe la de-asta, nu-i bai. Bă, dar noi nu găsim niciun fortress. Deci fii atent, ăștia au încercat să facă ceva atunci cu TNT, cred, sau ce cu dispenserul slash drop-ul ăla, că nu știu ce e. Ce? Am eu coordonate de la Fortress. Eu de la Sphinx. Păi hai la fortress, ai în fortress. am niște coordonate de la un templu. Trebuie să stau să intru în folderul cu screenshot și mere. Păi stai și intră în folderul cu screenshots, că oricum nu... Am Erau- omorât guest-ul, nu mă Erau văd. coordonatele de la un spawn de Blaze, dar nu. What? nu mai există. 3 portale de nether acolo, what the fuck, man? Asta Ok. să mergem într-o bază. Au scăzut cei de la OPP Guys, acum sunt 51 de playeri și niciunul online. Și ce? Că chiar e sâmbătă când filmăm noi asta, teoretic ar fi încă un guest să moară ce are pe... Oh! Nu, nu l-am nimerit, acum l-am nimerit, boss. Bă, eu nu știu să zic, dar... Bum! Eu l-am nimerit. Și voi fugiți să luați loot-ul și XP-ul ca niște Lacrima. banane E lacrima că fac ecojite. Timea. Toată Eu lumea mai- pe mit, aveți 5 secunde, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Eu ar trebui să fac alea ca pe Survivor cu brigada, că muream în lavă. Deci ce bine este când e liniște și nu mai vorbesc toți ca disperați Da, da. unii peste alții, frate, zici că sunt în convă cu niște maimuțe, serios acum. Uga, uga. Uite, tu dă că fac o maimuță, să vadă lumea, exemplu. Ce drag! Asta zici, e un copil care de-abia s-a născut și vrea lapte. Ce drag! Sunt Kyle the Star. Și ce? Nu trebuie să te lauzi că faci ca o maimuță pe cale de dispariție cu fundulețul gol, frate, nu-i de laudă. Mai nou sunt copii care s-a născut acum 2 secunde. Un Păi, prieten care face cadou. Tu doar că vezi tu astea 3 portale. Da. Hai să intrăm în fiecare. deci numai eu, Joe și tu, Drake vărbim, dacă mai vorbiți, F-kick. Ați văzut, oameni, cum se face rep? aici sunt... Cine a zis asta? Care a vorbit? Pe Cine a spus Safida? Cine a spus? Kylie the Star, dați F-kill lui Kylie the Star. F-kick. Bă, dă și mie mod, să le dau și eu kick. Tu, Drake, tu n-ai voie. Ha, mă, că aveam mod, am fost dat de server, că e noob și m-a dat Ce-ai afară. făcut? Ce ai zis tu, Drake? Am fost dat pentru inactivitate, că am fost la bunici. Mi-a dat un hotel fix acum, pă, mă bagi zi. Da. Era să zic eu unde-l bag. Mamă, dar nici măcar un salut, ce mai Hai, faci, Drake. ce mai zici? Bă, mă bagi zi, ca țăranul, ca... Zici că e crescut de
Mama lui Geo, ești nebun? Salut. Și-au crescut de mama lui Gem. Tudorica nu intra. Aoleu, Care acum, rămâi primesc, acum de ce primesc steluri de la toți salcăf? Eu asta știu. Ajută-mă și pe mine să-ți dai Tudorica, nu știu, pune blocuri ceva. Bă, dar eu nici nu văd unde merg, Ah. frate. Am o tactică de e posibil să rămânem aici. Ce tactică ai avea? Ce prost e. Ce-a făcut? Ce-a făcut? Aici rămânem. Da, vezi ce-ați făcut? Stai, unde Ne-am sunteți? dus, erau 3 portale și am intrat în unul din el, să vedem unde ne Și dă. unde sunteți acum? În mijlocul oceanului și am încercat să construim. Sunteți cretinoizi? Bă, Tudorica e marginea lumii, m-a dat în altă parte. Ești aici, bă, prost. Unde e portalul? Că nu mai văd. Magma Sus. Cube. Mamă, deci uitați cât... Bine că e una, Lera 207 dezbrăcat aici. Bravo, felicitări, Sunt mai super mulți, tare. deci. O mai faci, poate și mor să pierzi putere. Stai că fac eu scară, boss. Dar nu e de Vezi la că e un mine chest facile. acolo. Wow. Deci avem 283 putere maximă din 320. Hai că stăm bine la capitolul ăsta, frate. Mhm. Mamă, deci atacăm efectiv Hai și în asta. Netherul. Clipul următor cred că o să mergem să dăm ceva răiduț, mă gândesc, Dar sau... Sphinx. Bă, de mare fortress-ul ăsta. Cred că ne dă tot acolo. Ce spus meu? Da. Todorica, vă dau eu TP. TP Da. Ahir, Geostyle, TP Ahir, Tudor Gay. Andrei, am bază de raid. Nu merge enter-ul. Ignor minerul. Ce ai zis, mă? Îmi dă tot un tel în continuu, spam, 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 spam. Ok. Băia, SG Geostyle Spam. Domnișor. F, E, Magma, Tudor for the win, spam. Sești bani, Geostyle Gay. Nu mai Slash. vorbesc cu voi, gata. Cum ar fi chiar să-ți dau bani, Geo? Hello from Nu, nu, n-ai voie. Da, pot să dau kick măcar. Îți dau report, îi spun în Andrei, rog, dă-mi apăsez. admin și fac ce vrei. Bine, F mod Tudor. Și acum să vezi, zis Andrei was kick from the faction by Tudor. Nu, vă dați Unde seama dacă ar sunteți? merge. Acum dă vie. De ce nu găsim niciun Wither, frate? Pentru că cred că suntem 19 și generăm 70.000 de ceani. Bă, scoate modul, rog. Suca bliet am zis. Am looting 3, poți să abi. Știi cât de mult ne pasă? Rogamer a luat mod pe pile, nu-i corect. Adevărat. Ca Și să se dea mare. acum ne amenință că ne dă afară. Da. Dă-i și Ez. bani. Ez. Geo odată m-a dat pe mine afară. Păi da, că din cauza ta am pierdut la pariuri toți bani. Pe mine m-a dat ZZ afară de vreo 2-3 Bă, ți-am zis că Mama, hai să ne lăudăm de câte ori ați fost dați afară. Și Super de tare. cine? Dat afară. Bine că nu am ajuns să ne lăudăm de câte ori am picat N-am bani. fost niciodată dat afară. Oh my god. A, mă, Blaze-ule, vino, nu Blaze, Magma-ule, vino Vreau cu să- aia, mă, e șmecher, mă, hai. Uite și pe la 5 O să fie o luptă crâncenă aici, oameni buni, între mine și acest Magma. Și capac! Cât Bam, așa TPA? bam, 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 directă. Uite ăsta fi da proastă. Cum dau și TPA? Da, fortress-ul ăsta e ori 10. Da, azi doamne pe care vrei aici. Așa. de alt fortes acolo. De ce mi sun? A, pentru că am Yes. dormit vreo 4 ori. Ok. Mai dau o dată. Și am dormit vreo 10. Ce? Cât ai dormit, Gio? 10 ori. Serios, ai dormit ca porcul? Ca Tudorica așa. Oh my god. Bine Tudorica că la... fac și XP. Dar chiar mă trebuie să facem XP să ne enchantăm, că eu n-am enchanturi, frate, vai de curul Am meu. level 45. Vezi că eu sunt mai bine. E, o să am enchanturi, înseamnă că. Dacă îl omor pe el, înseamnă că iei ceva. Ce se întâmplă aici? Plângem toți în grup. Da? Hai că începe acum ăla. Ia uite, mamă, câte de... Dar din asta nu cred că mai au cum să pice gen... Magma Cream, nu cred din astea micuse, decât din alea mari și alea medii. Din câte știu eu că pică loot. Da, magma-urile astea nesimțite. Da, No, frazor, încă o dată, nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem foarte multe like-uri. 5.000 de like. 10.000 de Dacă like. mă susțineți și dacă vreți să apară cât mai multe episoade ăștia, Mai sigur gata că... magma. Bă, dar voi de ce mergeți împreună? Geo cu voi, dar zici că vă iubiți, să mă rog. Păi dacă e gay prost. Oh my god, Geo, adevărul despre Voider. Vezi să nu Am cai. auzit un... What? Păi Hai, Voider, Am găsit un chest. Și era un diamant și un flint and steel în el și un Oh chest my de God. gold. Diamant. wow. Dați-vă de aici! Mă Teammate. dau. Andrei, știi că eu cu voi de suntem Dă pe frate? star de aici, lasă-mă. Vă dați mai repede Ia sau? tu. Am căzut în lavă și iar. Dă disconnect, Tudorica. Da. Frate, Ai niște mâncare. Ce era să mor, era să... am găsit un fortress care nu e explorat. De unde Ce am ești? luat eu, Tudor. Bă, Netherworld aici, ești nebun? Oh my god. O căzut. Nu, dar așa că idee, gen că aici trebuia să fie luat Netherworld-ul ăsta dacă era explorat, mă Uite gândesc. cum cad proștii, bă. Mai dă-mi o dată voi doi. Ce ai mă cu proștii? Adică ce ai cu Stafida? Oh my. Ce ai cu my Voider? God. Ce ai cu Geostyle? Ce ai cu... Ăsta e spawn. Oh, Eu știam doar de Tormento și de Voider, frații proști, dar mă rog. GG's. Eu știam de straf. Bă, să-mi dea cineva Strafida. Strafidă, da.
Bă, deci îmi pare rău că o să casc în video, adică deja am căscat în video. Aoleu, cât de urât a făcut! Mamă, cum s-am găsit? Are de-alea. Stai cum se numesc. E Nu pot să turmentat. compar pe Andrei cu un guest. E turmentat. Dați în el! Să nu bubuie, n-a bubuit. Îl eliminați Dați, da, scrie cu să nu... A bubuit. Bravo, voi. Puteți să-i Easy. spuneți lui Rela. Cine-i sânăză? Eu. un inamic. Uite aici magma, uite din asta putea să pici. Din asta nici nu pică, mă, ce ai uite. Am eu un magma, din stita mai mag. Păi v-ați apucat de făcut poțiuni și toate cele, uite că eu mai aud aici parți. Fă. Că we Nu need mai some urlați. more... Am găsit spawn the blaze, am găsit spawn the blaze, cine vrea. Nu mai vorbiți toți unul peste altul. Hai să mergem cu toții la spawnul de Blaze. Hai, Wither. Ce? cum? L-am găsit. De ce? De Ai ce? dat de Wither? Nu, spawn the blaze am găsit. Ai Rafael, dai de spawn de Witheri. Spawner de Wither, de fapt. Wow. Există Tormento. Un guest care Vezi dă... spawnerul ăsta? Nu spargeți, bă. Acum nu-l mai vezi. Magie, abracadabra. Ce chestia? Bine că am venit eu acum ca să... Că altfel nu vă salva. Ha, mă, nimeriți voi guestul ăla. Deci facem antrenament. Nimerim guestul cu propriul fireball, ceva de genul. Așa dul. Lasă, Asta e lasă. antrenament. E al meu. Ăsta e, nu e. Dați-mi E și al meu, mie. ăsta e. Ia uite, Geo, cu arț.Ăi! Ia mă. Geo, ia Ăsta e, Geo. ăsta e, ăsta e. Geo, ia uite, cu arț. L-a nimerit unul cu arcul. GGS. Trebuie să dau și un Netflix să vedem, un FU de fapt, să vedem Mă duc cine și e eu. online de la noi. Eu. Torment, Eu. Nu trebuie să știți eu. Slow. tormenciunea e turmentat. Am o întrebare, ceva cu Star. De unde este ăla cu Star? Ăla de la noi care țipă. Și Păi plânge. da, da, e de la noi din facțiune? Mai muțoiul ăla. Bă, eu sunt Time Star, numai că mi-am Nu te schimbat cred. numele în Kyle de Star. Da, ești de la noi din facțiune? Andrei, Ce? mi-am schimbat numele din I'm Star în Că nici pe Kyle. ăla nu te știe. Dar nu cont, nici... Crede-mă că nici... Nu, da, serios. Ești de la noi din facțiune, am văzut acum. Se vede că ești nedormit. Păi da, ce? mi-am schimbat numele. După voci. Mi-am schimbat numele. Ce s-a întâmplat? Numele. Cred că îmi pică netul. Doamne. Deci clipul ăsta a fost atât de random shit, deci... Ești bricoaie, știi, Lili, trilili, Aoleu. Lili. Bă, cu metrele astea cu ilegalele. Asta e fantoma din Nether, să mor eu. Deci acum o să invocăm fantoma din Nether, liniște, deci toți faceți liniște, liniște, liniște toți. Crezi că vreau să văd și eu. Deci fiți Andrei, veniți toți aici, puneți Flinte Steel pe jos, puneți Flinte Steel pe jos, Ok. repede, Oleu, oleu, foc, oleu. puneți foc pe jos, toți Da, pe mute dăm și acum, accept. toți pe mute, mute, Toți pe muc. toți pe mute, gata, stop, numai un foc, numai un foc. Hai toți în jurul focului Geo, da. și facem dansul fantomei din Nether, hai. Că... Aba, aprinde-mă! Deci, Oleu. liniște, toată lumea pe mute. Acum invocăm fantoma din Nether, uga, buga, Și acum hai să lăsăm să cânte, uga, hai. buga. Și acum trebuie să apară fantoma din Nether. Oleu, oleu, oleu. Uite fantoma! A venit! A venit fantoma! Bă, da. Uite-o! A venit fantoma efectiv, ce ăsta e? Pe cine a omorât Blue că a dat în tot? Bă, frate. Mor, seara! Bă, serios, nu, acum, boss, Clown. Da, da, pică lavă pe tine. ce? Zici că e Charlie! Da, deci Chiar mor în Charlie are- Bă, boss, deci nu mai pot, deci m-am înroșit, oameni buni. Poartă, nu, sta fi de live. Deci eu Ignor chiar voiam să facem minerul. ceva serios în acest episod, dar... Liniște un pic. Ne calmăm un pic. LOL, s-a spawnat lângă noi. O, ce a dat-o? Doi. Geo, Direct în ea mă duc. Dai cu sabia, dai cu sabia. Geo, dă-mi accept. Ce? Era să cred. Geo, dă-mi accept. Deci, Slow, Santana, dă-și hai, mi-accept. bă, hai facem ceva incantații, voodoo, ce părere aveți? Aia, Charlie. Nu, eu vreau să fac incantații, toți aici la mine, repede, în jurul acestui foc. Frate, Deci toți dați-mi și aici. mie. Cine e Cine l-a acolo? stins? Care-i Dacă mai frate? stinge care fac focul și are kick. Slow, dă și mi accept. 3, 2, 1. A fost o vreme, oameni buni. Liniște, a fost o vreme
A existat o fantomă Nether și 3 cretini care ard în Nether lângă mine, dar trecem peste, nu-i mai, o să fie numai împărat. Ăsta din Anonymous jos să face focul, uite ce idiot e. Cine e, mă? Hyper Speed ăsta. Dau kick? Ce Da, tormentă la e din Anonymous. Kick, hyper, l-a dat. Ok, bravo, it's blue, așa te vreau. No, bun. Fantoma din Nether, ești aici alături de noi? Uga, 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 Care? uga. Nu, tai, tu ești... Asta săbită, mă. Vorbește și sus. Da, cu a fost asta. Doamne, oameni buni, cam ăsta a fost clipul, că deja devine mai ciudat decât trebuie să fie un clip maxim. Aoleu, eu cred că ăsta moare în clip, nu? Frate, nu vreau să moară nimeni în clipul meu, adică hai să fim serioși, că man, acum, deci oameni buni. Pot să mor după clip. Gripe Kang, Gripe Cam Kang. ăsta a fost clipul, oameni buni, uitați să apăsați butonul de like, să strângem foarte multe like-uri dacă vreți să mai auziți Fantoma de Nether. 5.000 de like. Ești cu ești... Dar tu ce zici acolo? Eu am înțeles, mă, ești coaie, nu știu ce. Și eu tot la fel. Dar serios, Și eu tot la fel. ești coaie, Oh, gata, e foarte ciudat, nu uitați, bă, de like, ne auzim, pa, pa. Like și la asta. O să zic